Bună seara, dragi suflete! Bine v-am regăsit! Bine ați venit sau ați revenit pe canalul meu. Eu sunt Ela, de la Heaven on Earth 6666. Am avut o înregistrare înainte de acesta. Am decis să separ. Începusem filmarea în ideea de a fi citirea, dar a curs spre conversație doar, spre a aduce la cunoștință anumite chestii și am decis să separ. Puteți să vizionați și acel este important pentru mine și s-ar putea să găsiți și acolo o ghidare interesantă pentru viața dumneavoastră și experiențele dumneavoastră spirituale. O să postez, o să derulez, da? După aceea, mâine, bănuiesc, astăzi, în cursul zilei, că deja e trecut de 12 noaptea, la mine, de 10 minute, înregistrez la 12 și 10 dimineața, o să se posteze în cursul zilei ambele, 1-11, suntem în manifestare, totul o să curgă ok, mulțumesc de confirmare, spirit. Haideți să-i dăm drumul, dragilor. O să fac la fel ca și ieri, mesajele vor să vină. Începem pe muncă, carieră, continuăm cu finanțele, apoi pe relații și evoluție spirituală. Nu orice mesaj va fi pentru voi, citirile sunt atemporale. Din momentul în care intrați pe pagina mea, pe videoclipul respectiv, dacă mesajul este pentru voi, este valabil la nivel energetic începând de atunci, da? Deci e valabil oricând mesajul. Sunt pentru absolut toate zodiile, da? Toți avem în harta astrologică 7, 8, 9 semne zodiacale, din câte știu eu. Nu sunt astrolog, dar eu cel puțin am toate zodiile astrologice în semnele în harta mea. Și cei care mi-au studiat, vă zic că ce e în buletin e una și ce mi-a transmis Dumnezeu ca și reală dată a nașterii este alta. Deci puteți să faceți când vreți analiza. Ok, bun. Haideți să vedem. Deci am zis, citirea temporale, toate zodiile incluse, da? Folosiți-vă propria intuiție, nu orice mesaj va fi pentru voi, sunt citiri colective. Ascultă-ți intuiția, caută pe toate nivelele simțurile tale, fii observator, conectează-te la corpul tău, la trupul tău, la tot ceea ce este, da? Observă tot ceea ce simți la nivel senzitiv, așa îți dezvolți clar simțirea, așa îți dezvolți intuiția, da? Vei ști când ești în contact cu energii de vibrații înalte, cu energii de frecvențe angelice, când mesajul ți se relevă ca și adevăr că e pentru tine, da? Orice energie demonică ce vine, orice vibrație joasă ce vine cu minciuni, cu neadevăr, cu manipulare la nivel energetic, da? Va veni cu presiune foarte supărătoare, vei simți că e o energie asupra ta, cu apăsare în suflet, da? Sunt proiecții sau preiei ceva din câmpul colectiv sau care nu sunt benefice, da? Nu sta în acele energii. Dacă nu te simți confortabil, nu sta, nu e pentru tine, ok? Nu sunt responsabilă de acțiunile nimănui în urma citirilor pe care le urmăriți, de ceea ce decideți să faceți pe viața voastră. Sunt scurt, pur informative, este ceea ce eu captez la nivel energetic, da? În regnul spiritual și prin sinele meu superior divin, primind canalizare în lumină, aduc și înțelepciunea, discernământul spiritual care îmi aparțin și pe care le-am
le-am șlefuit, sau cum să zic, de-a lungul vieții, prin toate experiențele trăite. 505 pentru cineva. Schimbare, transformare puternică. Energia schimbării. Bun, să-i dăm drumul. Carieră, muncă. Dăm 3 cărți spirit, dar nu toate odată. Dacă se poate, haideți să separăm un pic. Energiile vor să curgă, mesajele vor să vină, să fie cine e ghidat divin, cine e menit de către sursa creatoare, să fie îndreptat, să fie ghidat, să primească, inima să se deschidă spre mesaje înalte, să aducă transformare și creștere spirituală. Așa declar, așa decretez în numele Domnului Iisus Hristos. Să fie cu lumină, dragilor, cu iubire. Dăm, Tată, o carte. Mulțumesc, Spirit. 8 de spade. Carieră, muncă suntem, da? Cineva are mâinile legate aici într-o situație. Vrea să facă ceva, să întreprindă ceva, dar trăiește în iluzia că este blocat. Nu am să le iau. Că nu are mijloacele necesare, că nu are spațiu necesar în care să se desfășoare, că nu are sprijinul necesar, nu vede calea, cineva nu vede calea, cineva se simte legat la propriu, da? 8 de spade. Este o situație de moment, nu e menită să dureze la nesfârșit. Doamne, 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 o carte, Spirit, mulțumesc. Ok, dacă a sărit așa de puternic, am să le iau 3 cărți, da? Și ultima e întoarsă. Deci am un 8 de spade, am 6 de bâte, o energie foarte frumoasă de altfel, asul de monede de asemenea și 3 de bâte invers, în poziție inversă, și la final am asul de bâte. Aici ceva își va da drumul, ceva va intra pe manifestare. Ia uitați ce frumos, asul de bâte și cu accomplish, împlinire, da? Împlinire a idealurilor, a proiectelor, a viselor, dorințelor, rugăciunilor pe care le-a spus pe parte de carieră, muncă, da? Într-un final, totul va fi bine. Este în manifestare, credeți. Aici sunteți într-o iluzie. Puterea e la noi, în noi înșine, întotdeauna. Când simțim că nu avem control, putere, retrage-te în tine însuți, în orice situație. Liniștește-te, scoate-te din acea situație energetică. Predă-te voii divine și lasă să curgă. Stai doar în certitudinea că soluția va veni, că mijlocul va veni, că sprijinul va veni, că Dumnezeu întotdeauna știe ce-i mai bine pentru tine și că totul se va face conform voii divine. Și orice ar fi, chiar și neîmplinirea planurilor tale, înseamnă că este un scop acolo pe care tu nu îl înțelegi, dar îl vei înțelege mai târziu și vei vedea că totul funcționează pentru binele tău cel mai înalt. Poate nu e calea ta acolo, vorbesc în general, dar aici mi-arată, da, că va fi cu reușită împlinire. Poate nu e calea ta în situația în care stai de ceva vreme și de ceva luni, poate unii chiar de ceva ani, da, în această prinsoare. Ia-ți puterea înapoi, ia-ți, scoate-te de acolo din ideea că nu poți, că nu se poate, intră în tine, echilibrează sistemul nervos și în acel punct poți să manifesti, da? Echilibrează-te, ieși din frici, schimbă-ți programele, schimbă poveștile pe care le spui, începe și fă afirmații, au putere, crede-mă. Afirmații pozitive, decretează binecuvântări asupra tot ceea ce vrei să întreprinzi și asupra oamenilor și asupra situațiilor și asupra orice. Dacă simți că ești
cuprins poate la nivel mental, da? Spatele au de-a face și cu mentalul. Simți că ești într-o închisoare mentală și că nu poți ieși de acolo, vei avea victorie, dar perseverează, da? Vei avea victorie, se poate, se poate. Universul lucrează, Dumnezeu îți întinde o mână de ajutor, da? Lucrează în favoarea ta, îți va da acel boost de credință, acel boost de energie pentru a-ți împlini dorințele, da? Nu simt să clarific aici, nici nu mă interesează care e povestea, care e cauza reală, da? Ieși de acolo din povestea aia. Scrie pe ceva, cum vezi tu scenariu, fă-ți tu scenariu vieții și crede în el. Lasă controlul modul în care se manifestă. Stai doar în credința că știi că va veni în împlinire. Când tu știi dacă este menit să fie, da? Și este pentru binele tău și al altora cel mai înalt și voia divină se aliniază voii tale sau tu te aliniezi voii divine prin planurile tale, atunci va veni cu siguranță în împlinire. În orice situație trebuie să lași controlul și să lași la latitudinea lui Dumnezeu modul în care se va împlini, modul în care îți vin resursele, în care se dezleagă niște îmbârligături care poate te țin pe tine acolo încurcat. Dacă simți că n-ai putere să ieși din mintea ta, cere. Nu ești singur. Ești tot timpul înconjurat și supervizat de ființe mai înalte de lumină, da? Maestri, îngeri, păzitori, sfinți arhangheli, sfinții acestei țări și a întregii lumi, care la nivel energetic se manifestă ca și îngerii, da? Energia lor este o energie, o vibrație înaltă, ei sunt în altă dimensiune și au darul și puterea ca și Dumnezeu, Tatăl, ca și Domnul Iisus, ca și orice alt maestru înălțat, de a se manifesta la nivel vibrațional, energetic, în viața ta. Numai trebuie să crezi, trebuie să ceri, trebuie să vezi, să vrei să primești acest ajutor și această ghidare și îndrumare. O nouă oportunitate ți se deschide. După ce ai stat poate mult timp, da, vei vedea că dintr-o dată ceea ce ai depus tu, efortul tău, munca ta, începe să fie văzută, recunoscută poate și atunci o nouă oportunitate ți se oferă. Nu o vezi, tu nu o poți vedea, dar ea este acolo, ți se deschide o ușă, ți se deschide o poartă. Dacă tu treci acest munte, acesta e un munte pentru tine la nivel spiritual, aici tu ai de trecut un munte, da? Prin credință, prin încredere în tine și dacă nu în tine, mai mult decât în tine, în Dumnezeul tău și în voia divină, alegi să te întorci în pacea ta și să lași controlul și așteptările, da? Și să curgă ceea ce-i menit să curgă, atunci tu vei intra pe acea poartă. Pur și simplu vei depăși acel munte, da? Acea piedică. Muntele, metaforic, este orice fel de piedică în calea evoluției noastre, manifestării noastre. Această oportunitate nouă poate că va necesita să te întorci dintr-un drum, sau poate să schimbi chiar planurile de viitor. Da? Poate exact ce ziceam. Uneori blocajele, aparentele blocaje în viață și când vedem că avem forțe care ni se opun în continuu, sunt pur și simplu uneori pentru că nu e calea ta acolo. Dumnezeu știe mai bine care e calea ta. Și atunci zici, băi, dar fac tot ce stă de mine, am încercat pe toate părțile, am întors problema, am depus tot efortul, banii, muncă, tot ce așa, și totuși sunt blocat, totuși nu se manifestă. În cazul ăsta simt că e din partea Universului, nu că nu ți este recunoscută munca
efortul, ți este văzut, ți este recunoscut, dar întotdeauna Dumnezeu are ceva mai bun pentru noi chiar decât credem noi că merităm pentru noi înșine. Ok? Și atunci te-a ținut când vede că tu te lupți așa contra curentului, zice, ia stai tu acolo o vreme până când aranjez eu lucrurile pentru a veni către tine, ceea ce vreau eu să vină către tine, ceea ce eu vreau să-ți ofer, acea oportunitate care e golden, da? E premiul cel mare. Ca tu să înțelegi că nu era calea ta, planurile tale nu erau menite să intre în manifestare. Planul meu, planul lui Dumnezeu este întotdeauna mai puternic. Este ăla care îl vrea El și întotdeauna planurile lui Dumnezeu și modul în care viața noastră se desfășoară este că vrem noi, că nu vrem, este pentru creșterea spirituală, pentru evoluția noastră spirituală, pentru a deveni cât mai mult lumină, a deveni din ce în ce un vas mai cuprinzător și mai cuprinzător să facem loc divinității în noi. Ok? Aia, pentru Dumnezeu aia contează, aia pentru primul, indiferent ce vrei tu în rest pe partea materială, ne dă și aia, dar după ce dovedim că știm să primim și știm ce să facem cu ceea ce primim. Ok? Că de multe ori dă și fuge pe apa sâmbetei, cum se zice. Că nu ai înțelepciunea și nu ai discernământul și nu ai cunoașterea de a ști ce să faci cu acele binecuvântări. Ok? Ceea ce va veni, crede-mă, îți va plăcea maxim. Îți va plăcea maxim. Te vei simți împlinit, ok? Vei înțelege modul de a lucra lui Dumnezeu, mintea lui Dumnezeu, vei înțelege modul în care uneori universul ne blochează și ne stagnează. Ok? Vreau o carte doar pentru treiul acesta de bâte întors. Main mail. Vorbesc cu unui, dar mesajul a ajuns la un bărbat. E menit unei sau mai multor persoane de gen masculin, un bărbat principal, care a întrebat sau vrea să știe în legătură cu asta. Da, binecuvântările tale sunt acolo, da, vei avea noi începuturi, ai 2 ași aici. Da? Da, va fi cu binecuvântări, va fi cu un nou boost de energie, va fi în manifestare în voie divină, vei fi recunoscut și văzut, ești blocat, te simți așa de moment, dar nu e menit să rămâi aici, ok? Poate ceea ce vei primi va fi o nouă soluție, acest dar va veni prin noi idei creatoare, prin noi soluții, pur și simplu, când lumina curge cu ceea ce trebuie să fie, totul e deja creat de mintea lui Dumnezeu acolo, noi doar suntem acele recipiente care primim și aducem în producție, cum ar fi, da? Ideile lui Dumnezeu. Poate, am zis, pentru unii, poate, nu la fel pentru fiecare, poate însemna și cu întoarcerea chiar din drum, dintr-o călătorie, dintr-o plecare, dar are de-a face cu planurile de viitor aici, cu viziunea de viitor, da? Cu așteptările tale, cu viziunea în care crezi tu că ai nevoie, că te va împlini, da? Se pare că viziunea lui Dumnezeu e alta aici. Lovers. Fiind pe muncă, carieră, da, mă duc pe un contract, nu intru pe parte de suflet aici, comunitate. Poate ai pornit-o la drum singur, poate e necesar să colaborezi cu încă o persoană, să te manifesti și împreună să vă manifestați în cadrul unei comunități de oameni, da? Sau dacă până acum acesta a fost drumul tău și ideea ta, că așa trebuie să faci lucrurile și ți-au fost blocate în manifestare, pentru că ți se transmite că e cazul să te întorci din aceste planuri, din acest drum, nu era calea ta acolo.
nu era calea ta și Dumnezeu îți va releva dacă tu îți dai voie. Yes, Dumnezeu are un dar, un cadou pentru tine, pentru că a văzut munca ta și știe că munca ta este o muncă în lumină, curge lumina, exact ce ziceam, că tu îți dorești să fii un canal de lumină pentru voia divină aici pe pământ, pentru a fi în misiunea lui Dumnezeu, da? Care e misiunea oricărui suflet, da? Oricărui copil al lui Dumnezeu, indiferent de misiunea fiecăruia, că e misiune pe parte spirituală, pe parte fizică și așa mai departe. Toate au legătură cu natura spirituală, mai mult sau mai puțin. Bun, asta a fost foarte frumos pe parte de carieră-muncă. Hai să vedem acum. Deschidem calea finanțelor pentru cei care mă urmăriți. Dragii mei, dacă doriți să lăsați un comentariu de bun simț, ceea ce simțiți, ceea ce a aportat interacțiunea cu mine, ceea ce v-a adus, cu modul în care v-a făcut să vă simțiți sau ce ați primit sau ce claritate sau ce confirmare. Sunt mai mult decât fericită să vă citesc comentariile și vă mulțumesc anticipat. Dacă nu v-ați abonat la canalul meu și simțiți să o faceți, mă ajutați nespus să să creștem acest spațiu, să ajungă la cât mai mulți oameni, să devenim o familie frumoasă și aici și să creștem vibrația la nivel colectiv, da? Fiți binecuvântați, vă aștept! Prima carte pe finanțe, 3 de cupe. Nu simt să le iau. 3 de cupe. O să clarific cartea respectivă. Sper că nu-i muzica peste mine. Să o dau un pic mai încet. Mă încântă, personal mă încântă, mă liniștește enorm muzica de vioară, violin, pian, multe instrumente, sunt cu har de la Dumnezeu, tot ce e de... Ok, am toate 3 cărțile, ok. 3 de cupe, Marele Preot, suntem la finanțe, da? Și Asul de cupe. Foarte interesant la finanțe. Îmi vine să zic aici din prima că finanțele, că vă vine în urma unui rol de lider pe care vi-l veți asuma. Nu știu 3-ul ăsta de cupe dacă are de-a face cu alte persoane, ca și persoane, sau are de-a face... Clarificăm 3-ul de cupe. Dar totul e de bine aici, totul este de bine, totul e în curgere, totul vine cu lumină, da? Porumbelul, Duhul Sfânt, care e Sfântul Graal. Sfântul Graal este însăși lumina, energia hristică care curge. Tu ești vasul, tu ești gralul, da? Atunci când te-ai făcut vas pentru lumina lui Dumnezeu, pentru Duh Sfânt. Clarificăm 3-ul de cupe. Mature woman. Gift. Clarifică Marele Preot. Spirit, mulțumesc. În această situație pe finanțe, Marele Preot. Să le iau? Ok. Comunitate, orizonturi îndepărtate. Clarificăm Asul de cupe. Femeie principală, main female. Expectation, finanțe.
Așteptările cuiva se pare că vor fi plinite peste așteptările sale. La ce cărți am aici? Gift, Asul de cupe. Este puternică energie feminină, da? Nu zic când simt puternic specific. Este puternică energie feminină. O femeie matură, o femeie elevată, simt să zic aici, trecută prin viață. O femeie care este în echilibru emoțional. O femeie care știe să comunice, să se facă auzită, cu claritate. Această femeie a primit niște daruri. Pot fi chiar 3 la număr aceste daruri, așa simt să zic. Tu, dacă intri în rolul de lider și îți găsești familia spirituală, da, comunitatea și la orizonturi îndepărtate, simt că finanțele vor veni, se vor manifesta fără nicio preliște. În momentul în care este posibil să locul în care te afli să nu-ți fie benefic neapărat, da? Să nu fie chiar locul tău acolo, misiunea ta, și în momentul în care tu călătorești, poate fi vorba despre o călătorie aici pe alte meleaguri, da? Poate alt oraș, altă țară, peste mări, nu știu. Poate fi vorba doar de ceva temporar, un retreat, da? Poate să organizezi un retreat, să fii, ai poziția de lider aici, de a ți aduce darurile, manifestarea la distanță, poate în altă țară, da? Într-o comunitate de oameni care va fi și vei simți că este ca familia ta spirituală, oameni pe aceeași vibrație, da? Acolo va curge lumină. Acolo vei fi în darurile care le-ai primit, se vor manifesta plenar, da? Va curge cu lumină. Duhul Sfânt va lucra prin tine. Tu vei deveni acel vas direct, da, de lumină, al manifestării divine, heaven on earth, ok? Tu, o femeie, mai multe femei, dar luați-o cum rezonați, așteptările tale. Great Fortune. Tu, suflet frumos, copil al luminii, tu știi că binecuvântările tale și că munca ta, chiar dacă de moment poate nu e răsplătită, nu vezi rezultate, da? Poate nu ai, simt că ține de viitor apropiat tot ce se află aici. Pentru unii poate deja se întâmplă, da? Nu simt ca o energie, poate până în 5 persoane, simt să zic, da? În situația asta. Întotdeauna e bine să fim pozitivi, să credem, să manifestăm pozitiv asupra noastră, facem afirmații pozitive, funcționează. Dacă tu chiar crezi și aia decretezi și lucrezi înspre ei acea cale, ajungi și tu acolo, da? Dar de moment este vorba de o energie feminină matură, da? Care are de manifestat niște daruri. Dumnezeu o cheamă în cadrul unei comunități, familiei sale spirituale, dar o cheamă undeva altundeva, orizonturi îndepărtate. Da, acolo va curge, acolo tot ce au fost încercări grele, tot ce a fost urât până atunci
încercări, teste, se vor transforma, se va vedea de ce au meritat toate lacrimile, da? Toate lacrimile vor fi bine meritate. Cineva cu litera M, poate fi. Nu intru pe zodii, nu vreau să vorbesc despre zodii, nu pun asemenea proiecții. Suntem ființe libere, nu ne condiționează nici... Avem anumite trăsături comune de caracter care poate caracteriza, da? Tipologia, caracterul la un moment dat, dar suntem într-o continuă creștere, dezvoltare, evoluție, suntem spirite libere, nu suntem limitate, nu ne caracterizează niciun tipar și așa mai departe. De aceea nu-mi place și nu mă mai relaționez la zodii. Ca anumite trăsături fizice specifice celor născuți care au mai mult aspect, mai multă apă în ființa lor, că au mai mult aer, că au mai mult lemn, că au mai mult, care ați studiat pe partea asta, da, sunt anumite chestii, dar în ceea ce privește caracterul persoanei, personalitatea, cum se dezvoltă, ține pur și simplu de modul, acțiunile, alegerile pe care le face, da? Testele, lecțiile pe care le-a învățat în urma tuturor experiențelor. Nu putem să batem pe cineva în cuie. Da, cred că ai prins mesajul. Suflet frumos, minunat. Totul va fi bine, totul va curge, da? Chiar dacă acum poate finanțele nu sunt ceea ce trebuie să fie, vor fi. Vor fi. Te vei simți că a coborât Duhul Sfânt peste tine. Vei simți că Dumnezeu se manifestă în tot ceea ce se va manifesta în viața ta de atunci încolo și în cadrul comunității și familie, că ai aterizat în familia ta spirituală și așa mai departe. Foarte frumos, mulțumim cu recunoștință. Haideți să vedem pe relații, spirit. Mulțumesc. Îmi plac mesajele din seara asta. Minunate, minunate, minunate. De reclamațiile, sau cum se zice, I claim this reading în engleză. Am făcut înainte citiri mai mult pe engleză, știam, îmi vine câteodată mai ușor unele, deși nu era o engleză perfectă, simt să le iau. Suntem pe relații, ok? Am îndrăgostiții și faetonul, da? Ok? Încă o carte, spirit, clar, e pe iubire, pe relații, din start. O relație care merge înainte. Aici sunt suflete, parteneri divini, suflete gemene. Yin și Yang. Suflete perechi. Ok, o să le iau pe ambele. Tot ce a fost greu se lasă în urmă. 10 de bâte, 8 de cupe. Tot ce a fost greu pe relație se lasă în urmă. Într-o relație, pe drumul vieții, pe partea relațională, de relație, de iubire, da? Au fost încercări, au fost poveri, au fost... Ați dus, poate ați curățat aici cineva și ce nu vă aparținea în viața voastră. Ați adunat multe de peste tot. Multe lecții, multe din familie. Ați avut de trecut încercări în familie. Totul este lăsat în urmă. O decizie conștientă de a lăsa totul în urmă. Văd că se merge înainte, da? Cartea Îndrăgostiții, în care este supervizat, ghidat divin și protejat divin, pentru a se trece toate obstacolele și toate vălurile și iluzia, ca doi îndrăgostiți, ca două suflete menite să se întâlnească, să vină în manifestare, da? Se merge înainte. 6-7. Evoluție. Da, e echilibru, vine cu echilibrare. O relație vine, vă îndreptați
către sufletul vostru pereche, că sunteți bărbat, că sunteți femeie, luați-o cum simțiți, dar în momentul în care luați decizia conștientă să lăsați trecutul, simt să zic, în urmă și toate poverile și greutățile, poate multe alte relații, încercări, trădări, greutăți pe care le-ați luat în cadrul relației, le lăsați în urmă. În momentul în care le lăsați în urmă, vă deschideți, dați la o parte vălul ăla, treceți muntele ăla, treceți toate piedicile, vine soarele în viața dumneavoastră, o energie extrem de solară, în ambele cărți. În ambele cărți soare, multă ghidare și protecție divină, echilibru, feminin. Vă echilibrați în primul rând că sunteți bărbat sau femeie, da? Vă echilibrați la nivel central nervos, ambele dimensiuni, masculin și feminin. Îngerii vă sprijină, cereți ajutor, ghidare divină, nu sunteți singuri, da? Ce al dumneavoastră e menit să fie, ok? Ce al meu e pus deoparte. Veți, toate obstacolele, îngerii vă îndepărtează, vă vor îndepărta din calea dumneavoastră, toate obstacolele, va tăia din viața dumneavoastră toate relațiile karmice care au fost și care poate încearcă să vă mai țină încă acolo, în trecut, stagnați, legați, da? Tăiați corzile, luați decizie, luați-vă puterea înapoi de acolo, aduceți iertare și eliberare, da? Nu înseamnă să mai primiți, dacă iertați persoana la nivel energetic, mă refer, nu înseamnă să mai facă parte fizic din viața dumneavoastră, da? Sunteți conștient, ești prost odată de 2 ori, scuză-mi expresia, dar nu e și a 3-a oară, unii poate a 7-a, da? Taie toate cordoanele eterice, legăturile la nivel eteric, energetic, cu acele persoane din trecutul tău, care ai simțit că au reprezentat o povară pentru tine. Nu neapărat alte relații de iubire, pot fi membrii ai familiei și simt puternic membrii ai familiei aici. Da? Ți-ai dat acolo toată atenția, responsabilitățile. Te-ai lăsat împovorat și cu karma altora, cu lecțiile altora care le aveau de învățat, ți le-ai asumat tu, le-ai luat asupra ta, până când a fost suficient, când ai simțit că nu mai pot, da? Nu mai pot, trebuie să ajungi acolo, nu mai pot. Am ajuns și eu la momentul ăla, da? La un moment dat. Te iei de acolo, te iei, decis conștient, plec de acolo, nu mai permit, mă aleg pe mine, da? Mă aleg pe mine și calea sufletului meu, ok? Dă-mi o clarificare pe îndrăgostiții, Spirit, mulțumesc. Tif. Da, lași, dacă ai crezut până acum, simt că te-ai lăsat influențat, vorbesc cu cineva, ești bărbat sau femeie, s-a lăsat influențat de alte persoane, din anturaj, din familie, da, care vin cu păreri de multe ori. Proiectează în mintea ta imaginea cuiva special care se gândesc ei că e bine pentru tine. Sau chiar dacă sunt situații în care ei știu că nu e bine pentru tine, dar cumva o proiectează în viața ta cu anumite scopuri. Astea nu intrăm pe laturile alea mai perverse ale vieții. În fine, te-ai înșelat. Aici e vorba de înșelare. Tu te-ai înșelat în legătură cu sufletul tău pereche, da, până acum, care a fost, care l-ai crezut și văd că ești pregătit, a fost foarte greu, ți-ai dat seama că a fost de fapt o relație karmică în care tu ai avut lecții de învățat. E valabil tot ce am zis și anterior, da? Pentru anumite persoane ce am zis e valabil, după aceea dacă se schimbă energia, mesajul înseamnă că sunt menite să ajungă în alt mod, în altă formă la alte persoane. Nu înseamnă că era ceva greșit, ok? Luați ceea ce rezonează cu voi.
a fost o relație karmică, de fapt, pe relații, da? Pentru unii e o confirmare a ceea ce deja simțiți, ați simțit, da? Să ajungi aici la 10 de bâte, să știi că ai dus și că te-ai împovărat atât, nu poți să mai crezi că acea persoană era acel suflet menit să rămână, da? În care tu să crești, da, ne ajută și în modul ăsta karmic, de multe ori, noi suntem oglinzi sau ei ne sunt oglinzi, da? Și scot la suprafață ceva ce avem de vindecat. Ăla care e pe calea evoluției și a transformării, care e conștient și vrea să se transforme, să devină în fiecare zi o variantă mai bună decât cea de ieri, a sa, va învăța. Va vedea ce nu e ok acolo, de ce reacționez așa, de ce sufăr așa, de ce am așteptări, de ce sunt gelos, de ce sunt X, Y, Z și va evolua. Îi se va aprinde beculețul, va înțelege, da? Dacă e pe o cale a evoluției și își depășește ego-ul de a nu vrea să se transforme, să se schimbe, să devină o variantă mai bună și atunci evoluează și crește în raport cu persoana cealaltă. Dar cealaltă persoană poate să aleagă să nu crească și să vrea să te țină, să te controleze și să te țină pe tine tot pe nivelul pe care el sau ea e confortabil să rămână. Ok? Și atunci acea persoană rămâne din a fi acel suflet pereche care tu l-așteptai în mod nevinovat, da? În care să manifesti iubire și lumină, devine o persoană karmică, să zicem așa, în care te-ar trage în jos de la esența ta divină, care e menită să se manifeste, să curgă, unde e menit să curgă lumină și iubire, dar curge lupte, ego-uri, control, lupte de putere și, Doamne ferește, multe altele. Și atunci văd, dacă n-ai luat încă decizia și tu știi asta, știi că asta e energia în relația ta, la nivel vibrațional, e cazul să iei, dacă vrei, și înțelegi că e pentru binele tău cel mai înalt, decizia conștientă de a lăsa în urmă, de a aduce recunoștință pe ce ai învățat acolo și că te-ai trezit, că, băi, am devenit mai deștept un pic, parcă am mai multă experiență de viață, da? Că poate celălalt, de fapt, era buba, tu erai oglinda lui și el n-a vrut să se transforme, da? Ia-o cum știi, cum rezonezi, fără ego, cum crezi, da? Cine nu-i în ego va ști cum să o ia. Uneori, tu ești oglinda celeilalte persoane și exemplul prin autenticitatea ta și tu însăți, și acea persoană are șansa să se transforme și să evolueze la rândul ei, dacă alege să nu o facă și alege să te țină, să te controleze sau să-și manifeste ego-ul, da? Că cine te crezi tu și așa mai departe, atunci acea persoană e menită să fie lăsată în urmă, da? Înțelegi nivelul de evoluție, nu judecăm, fiecare are liber arbitru, alege ceea ce poate și știe la nivelul acela, iertăm, rămânem cu lecțiile, binecuvântăm lecțiile, relațiile, persoana prin care am crescut și am evoluat și alegem să ne detașăm cu compasiune, cu înțelegere, cu acceptare și cu credință și încredere și ușurință să-ți dai voie să intri în fluxul curgerii, manifestării luminii a vieții, unde e menit să fie cu, da, o continuă evoluție. Nu cu stagnare, nu cu lupte, nu cu lupte de putere, de control, de ego și așa mai departe. În momentul în care iei acea decizie conștientă și ai plecat, te îndrepți spre adevăratul, te echilibrezi în primul
rând tu, pe tine, vei descoperi că relația cea mai personală ești tu cu tine, cea mai reală, și că cunoscându-te și ajungând să te iubești tu pe tine, să în fiecare zi să tinzi spre o variantă mai bună și mai bună, tu vei descoperi că, de fapt, adevăratul suflet pereche, și asta o spun cu... Am ajuns și eu la această... La rândul meu mi-a venit prin altcineva înțelegerea că, la nivel spiritual, singurul și adevăratul nostru suflet pereche este tot Domnul nostru și Dumnezeul nostru. El este numărul 1 către care trebuie să tindem. În momentul în care am devenit una cu El, atunci poți vorbi că poate intra cu adevărat în viața ta un suflet pereche adevărat, real, acel partener divin, acea jumătate care este menită, da, și ți-a fost scrisă ție cu adevărat, și nu o altă persoană karmică care trece prin viața ta și care te stagnează, poate nici nu are rol în viața ta, dar tu nu știi, n-ai discernământul să înțelegi asta și te mai oprești și mai pierzi timpul pe calea destinului tău cu alte persoane. Da? În momentul când tu știi cine ești, îți înțelegi drumul, știi ce vrei, știi ce meriți, nu mai pierzi și nu mai pierdem timpul cu orice persoană, valabil feminin, masculin. Nu înseamnă că bajocorim acea persoană, nu înseamnă că ne punem deasupra ei, nu înseamnă, pur și simplu știi la nivel intuitiv, ai certitudinea, înțelegi că acea persoană nu e menită să se afle în viața ta, chiar dacă ea crede asta, da? Dacă e o persoană de înțeles și cu respect, da, se poate aduce din start să nu țină nici cealaltă persoană în pierdere de vreme și în așteptări false. Și dacă tu ai certitudinea ta pe tine și pe viața ta, verbalizezi și spui adevărul tău și îți vezi de viața ta, da? Nu ești obligat să faci pe placul nimănui, ok? Te-ai înșelat, da, văd. Ți se confirmă, unora li se confirmă în modul ăsta. Relația în care te afli este o relație falsă, karmică. Ai crezut că e sufletul tău pereche, dar se pare că ai avut doar un ciclu karmic de 10 luni, de 10 ani, pentru unii, da? Pentru alții, văd un 6-6 aici, clar, cineva a crezut că, sau am zis, i s-a impus, pentru că am comunitate aici, și cum i s-a băgat în față, în foarte rare situații, dar nu e valabil la toată lumea, acea persoană ca fiind, wow, e mană cerească, ia-l, acceptă-l, e pentru tine, e sufletul tău pereche, cumva s-au manipulat energiile acolo ca tu să ajungi să crezi că e persoana potrivită pentru tine. Da. Și s-a dovedit că nu a fost așa. De aia e bine să te cunoști pe tine, să știi exact ce vrei, ce meriți, ce ți-ar plăcea ție, da? Și dacă e conform cerințelor sufletului tău și să-ți faci propriile alegeri, da? Fără recomandările altora. Poți să asculți, să ai o interacțiune, dar fii observator întotdeauna, nu te băga din prima, așa, ca fără să cunoști persoana. Așa cum am pățit și eu și majoritatea oamenilor, bărbați, femei, da? Ne aruncăm de la început, fără să cunoaștem, proiectăm pe celălalt, de fapt, așteptările noastre. Atâta timp cât nici noi nu ne cunoaștem pe noi și n-am ajuns la acea dragoste de sine autentică, da? Noi proiectăm pe ceilalți dorințele noastre, visele noastre, vedem potențialul în celălalt om, da? Credem că dacă vedem potențialul, persoana va și deveni ceea ce
noi credem că poate să manifeste. Persoana poate să aleagă să nu împlinească niciodată acel potențial și apoi suntem dezamăgiți și păi zice, tu m-ai crezut așa, eu sunt cel care sunt și fac ce fac și pot cât pot, știți? Cam așa e. Deci ia decizia conștientă de a ieși din această relație care nu ți se potrivește și mergi înainte pe calea ta către partenerul tău divin. În momentul în care tu te-ai cunoscut pe tine, te iubești pe tine și ai ajuns la un echilibru sufletesc în care știi că în primul rând îl pui pe creatorul tău, tinzi în primul rând către relația cu creatorul tău și abia apoi toate ți se vor da ție. Va veni pentru că va veni prin aceeași sursă de lumină și ceea ce îi meni ție pe parte de relații. Vreau să aduc aici un mesaj de la Îngerii Păzitori din cărțile Oracol pentru tine. Wow, cât e? 1 dimineața, fără un minut, fără câteva secunde. Un mesaj sau orice mesaj emanit de la setul Oracol 1 fix acum. Mamă, ce vibrație am avut acum. Un nou început, simt că e cu un nou început. Omega, poate cineva cu litera O. Victoria, avem unicornul, sunteți în energia unicornului. Ele sunt ființe multidimensionale cât se poate de reale, să știți. Au existat în alte timpuri, în alte vremuri și există în alte dimensiuni, da? Și sunt aici cu energii, vibrații înalte, cerești, da? Ei se manifestă, dacă tu crezi în ei ca și în orice alt înger, sfânt, maestru înălțat, ei vin în sprijinul tău. Chemați cu iubire, chemați-vă unicornul. Eu am unicornul meu personal, ok? Victorie, dorința ți se va împlini. Unicornul vine cu împlinirea dorințelor, da? Dorința ți se va împlini. Continuă să faci treabă bună. Da, lasă așteptările. Când ai ajuns să te iubești pe tine, să știi ce vrei cu adevărat, când ești clară ce vrei să manifesti și transmiți cu claritate și vibrația ta în primul rând transmite că știi cine ești și ce meriți, da, și ce te-ar împlini pe tine, atunci din vasta zestre sau cum să-i zic, a universului, este acolo din lumină, prin lumină, către lumină pentru tine, sufletul tău care se mulează ție, da? Victorie, dorința ți se va împlini, continuă să faci treabă bună și treabă bună, consider eu aici, continuă să te iubești pe tine, să te pui pe primul loc, să te valorifici, dar într-un mod conștient, nu într-un mod, nu știu cum să zic, să te cunoști bine, să știi întotdeauna, da, pe ce nivel ești, pe ce credințe, ce așteptări, întotdeauna, ce ai mai depășit, ce ai mai învățat, să te iubești pe tine însuți, da? Și atunci ești pe calea cea bună. Da, frumos, frumos. Nu simt să mai trag altă carte. Asta a fost pe relații. Fiți binecuvântați, dragilor. Haideți să vedem și pe ce îmi place mie cel mai mult, pe partea de evoluție spirituală. Pentru cine e îndreptat pe calea asta, vrea să urmeze o cale a evoluției, să fie care înțelege că nu suntem doar carne și oase și că avem o natură și o natură divină, nu și suntem natură divină, noi suntem divini, trăim o experiență umană și știu că e un clișeu, dar nu e, este realitatea, da? Am venit aici într-o experiență umană, dar suntem ființe multidimensionale, suntem spirite libere
ne manifestăm în mai multe dimensiuni, planuri existențiale și ideal ar fi să căutăm să ne cunoaștem pe întreaga identitate, pe toate dimensiunile ființei noastre, ok? Pentru a înțelege ce înseamnă cu adevărat Dumnezeu, de ce mintea lui Dumnezeu nu e mintea noastră a oamenilor, 55, 55 pentru cineva, poate cineva are vârsta de 55 de ani aici, pentru a înțelege cum să manifestăm împreună cu Dumnezeu, simt să iau acele cărți, și cum să ne apropiem din ce în ce mai mult de esența noastră, de a deveni wow, ce de cărți. Simt că e vorba de energie masculină aici, ok. Deci am așa. Cavalerul de cupe. Cavalerul de cupe, nebunul, și ați văzut deja cartea Lumea, da? Că o să o țin mai dosită un pic. Cavalerul de cupe, nebunul și lumea. Pe parte de evoluție spirituală. Wow, și aici am surpriza. Am mai multe cărți oracol pe care vreau să le scot. Ok. Data viitoare o să am uitat n-a fost să fie. Mi-am propus să folosesc cărțile oracol pe partea de relații. Am uitat să le folosesc data viitoare. A lui Dorin Virce, da? Îngerii dragostei, iubirii, sau mai știu cum se cheamă. Deci, cavaler de cupe, nebunul, lumea. 3 cărți minunate, din nou. Astăzi a curs cu lumină, tot. Astăzi a fost totul superb. Doamne ajută să fie de acum încolo tot așa mesajele. Ca să simt să zic așa, ca să deveniți, da, sunteți pe calea voastră, încă aveți o armură acolo care nu vă dați voie să o dați jos în a deveni total autentic. În momentul în care devii autentic în totalitate, și cred că mi se aplică și mie, simt că mi se aplică și mie, ok? Tind spre autenticitate și asta e adevărata libertate, ok? Dar cât năzuim și muncim, nimic nu-i pierdut, vom ajunge acolo cu siguranță. Și din punctul ăla totul curge cu ușurință. Da, ești pe calea asta și tu, suflet frumos, bărbat sau femeie, ești pe calea aceasta în care trebuie să-ți lași armura, ceea ce ai lăsat să se vadă altora. Toată armura aia ta, aici sunt niște aripi de îngeri, foarte interesant, niște aripi de îngeri care pornesc așa din chakra coroană, din cap, da? Prin armura aceea, lasă să iasă îngerul care ești, lasă să iasă natura ta divină, nu te mai ascunde. Ai un ghid, posibil să ai un ghid animal, că e o pisică, că e un cățel, că e chiar un cal alb sau că e orice altă vietate, ai un ghid animal cu tine, el te ajută să-ți deschizi inima, el te ajută să dai armura asta jos, învață de la ghidul tău animal. Nu e pentru toată lumea, da? Nu se aplică tuturor. Prestând atenție ghidului tău, care este în preajma ta, câinele meu se scarpină foarte tare acum. Are un deranj, câinele meu are un deranj acum. Dragul de el. Eu i-am prestat atenție acum, da? Ceva mi-a atras atenția la el. Prestând atenție animalului tău de companie, tu îți deschizi inima, în primul rând îți asculți al 6-lea, înveți ca și animalele să-ți dezvolți al 7-lea simț, da? Sau al 6-lea, câte avem normale, fizice, care majoritatea le au și
tu te deschizi spre o comunicare mai empatică, te deschizi spre o comunicare la nivel dincolo de materie, da? Telepatic. Te conectezi mult mai puternic la intuiția ta. Asta te va ajuta ca tu să îți umpli din ce în ce mai mult 1000 pentru cineva, da? 1, din nou. Numărul 1, manifestare, noi începuturi. Scuze, am energia 0 aici, da? În care se manifestă divinul, în care ești una cu divinul, fără început, fără sfârșit. Pentru mine 0 este energia virt, da, runa virt, energia alfa și omega, în care toate curg, toate se manifestă, toate sunt în împlinire, în care nimic nu se pierde, nimic nu, totul deja este, da? Totul deja este, nu lipsește nimic. Este un tot în întreg. Către asta tinzi, să devii un întreg, dar vei deveni acel întreg când tu îți vei da această armură jos, când tu alegi să te conectezi la intuiție, la latura ta, la inteligența ta emoțională, când te lași ghidat divin, când alegi să primești acest sprijin divin, când alegi să devii observator și semenilor tăi care te ghidează, că sunt animali, că e o pasăre, că e natura, că e o carte, orice, tu vei simți că ești una cu totul, tu te vei simți în plinătate, tu te vei simți liber. Tu vei aduce raiul pe pământ în viața ta. Și aici la fel am. Nici nu m-am referit la cartea asta când aveam în mintea mea ghidul animal. Era strict legat de energia primei cărți. Dar aici, da, avem un cal alb, un câine alb. Lasă-te condusă de pasiunea din inima ta, din focul care arde acolo. Dă-i voie să se manifeste. Simt pentru cineva, mi-a venit termenul ăsta Kundalini, care eu sincer nici nu știu la nivel cum să-l explic, nu mă interesează în sensul ăla, mă interesează la propriu, ca o ființă simplă, tot ceea ce trăiesc, tot ceea ce simt în corpul meu, tot ceea ce primesc ca experiențe, tot ceea ce se manifestă, nu le pun termeni neapărat, da, etichete, nu știu, denumiri, că cine a inventat termenul ăsta, Kundalini, nu știu. Dar ca idee e ceva, eu așa înțeleg, că e ceea ce se... Ca și cum eu așa înțeleg, nu știu dacă la asta se referă. Lăsăm deoparte termenul. Ceea ce simt eu, ca și cum o activare a ADN-ului tău, se aprinde acel foc interior și arde în afară. Da? Se manifestă din spațiul sacru al inimii. Când tu aduci lumină prin adevăr, prin autenticitatea ta și a trăirii tale, adevărul care ești, tu devii lumină și aceea se manifestă, da? Îți umple întreaga ființă, după care iese în afară. Va ieși acel foc, efectiv ca o putere, o forță prin chakra coroană. În momentul în care tu nu mai ai atașamente, da? Acest nebun
trubadur, nu știu, nebunul se numește, eu i-aș spune un trubadur, un trubadur prin viață, nu mai are atașamente, a lăsat tot în urmă, nu știe ce l-așteaptă, vede numai primul pas, pasul următor, da? Nu știe ce l-așteaptă mai departe, dar are credință conștientă, nu oarbă, iar un termen pe care e total aiurea, ăla cu credința oarbă, o credință foarte conștientă, are certitudine, da? Că este prins, dacă el sare, ajunge la capătul prăpastiei, el va fi prins, ceva îl va susține, da? Sau îl va împiedica în ultimul moment și nu va păți nimic. Poate acest prieten îl va avertiza la timp. Are încredere în ceea ce îl conduce, în ceea ce îl ocrotește, în ceea ce soarele, sursa, Dumnezeu Tatăl, sursa de lumină creatoare, care este tot timpul 360 de grade în jurul lui, nu numai în spatele lui, ci și în fața lui și în toate părțile. Și atunci lumea, da, ajunge acolo. Ajungi să vezi lumea prin alți ochi, prin ochii lui Dumnezeu. Așa cum Dumnezeu a creat-o din lumină și iubire, așa vei ajunge tu. Foarte mult vorba de autenticitate aici. De a deveni autentic, de a lăsa tot ceea ce ai pus ca proiecții asupra ta sau ai preluat ca proiecții și tot ceea ce nu ești tu, să dezvelești fiecare foaie de ceapă, să o dai la o parte cum ar veni, până rămâi tu cel autentic. Foarte frumos. Dă-mi Cartea Lumea, clarificăm Cartea Lumea, Spirit. Cartea Lumea. Nu simt să iau. Mamă, puternică conectare angelică. Bad healed. Când nu trăim în adevărul nostru, ajungem să manifestăm, să simptomatizăm chiar și la nivel fizic, da? Așa ne îmbolnăvim. Când nu ne trăim adevărul nostru, când nu ne dăm voie să fim noi, îngerii care suntem noi, în noi, natura noastră divină, ci trăind doar în carnalitate, în materialism, atunci de aceea nu suntem într-o stare bună, că e mentală, că e emoțională, sufletească, da? Că e fizică, că e toate trei la un loc. În momentul în care devenim autentici, lumea noastră se schimbă, natura noastră se schimbă. ADN-ul nostru se transformă, se reactivează, da? Acela dintr-un începuturi care a fost modificat de-a lungul vieților, trăirilor, existenței, nu se aplică. Nu mai intru de fapt pe chestia cu cei aleși și cu vicierea ADN-ului sau nu, că de aceea sunt atât de vânați și de... La unii sunt modificați, la alții nu s-a putut modifica, indiferent de obstacole și de lipsa memoriei temporară și de faptul că nu ți amintești și nu-ți cunoști esența și valoarea. Da, ce ziceam, că se lucrează din greu ca tu să nu-ți amintești, să nu te trezești la esența ta divină și ca tu să rămâi o ființă pe o vibrație cât de jos se poate, sau dacă e și mai bine să te extermine de tot, da? Se lucrează din greu, da? Când ridic astea era vorba de muncă la greu asupra celor care sunt pe o cale spirituală, da? Ca să nu te trezești, ca să nu evoluezi. Da, dragii mei, deci dacă vă simțiți bolnavi, aveți simptomatologii, dureri în corp, acceptați-le, înțelegeți-le,
binecuvântați-vă trupul, binecuvântați-vă organele, binecuvântați-vă fiecare celulă în fiecare dimineață sau cu precădere când nu vă simțiți bine. În loc să zici, au ce mă doare, au, vai, oasele astea, să ne blestemăm singuri, haideți să le susținem, să ne susținem, să ne binecuvântăm, să venim cu credință acolo că dragele de noastre, de ele cumva am participat la a ajunge în acel punct, da, de simptomatologii de boală, care nu este menită să rămână în corpul cuiva. De multe ori vine și transformarea, poate fi vorba doar de o oboseală intensă, de nevoia de a te odihni, da, pe calea, pe măsură ce ne transformăm corpul și devenim din corp de carbon mai mult corp de lumină. Ultimul care se aliniază transformării sufletești, mentale, da, purificării, este corpul, care vine și el din urmă, trebuie să se alinieze și dacă nu dăm drumul cu ușurință la anumite chestii, acolo e o luptă, da? Acolo sunt niște restrângeri, niște... Ajută foarte mult, simt să zic, eu practic, nu mai practic momentan, pentru că am plecat din țară, mi-am vândut și masa de masaj și tot și nu mi-am luat alta pentru a-mi relua activitatea pe partea aia. Sunt practician de biodinamică craniosacrală 1-11-1. Poate că e mesaj pentru tine, poate că ar fi timpul să mă reactivez și pe partea aia. Max, dragul meu, ce e? Nu te-am văzut să te scarpini atât de mult și până acum. Ce te deranjează? Ce te deranjează, dragul meu, partener? Ce te mănâncă atâta? Că tot vorbim, clar, sunt niște... Poate unii dintre voi aveți niște alergii, simțiți probleme dermice, da? Dermatologice, cu pielea. Sunt normale. Când purificăm corpul, toxinele, da, ies cumva. Și atunci de multe... Și când nu mai e locul nostru, niciodată nu l-am văzut să se scarpe, deci nu s-a mai scărpinat de nu știu când. Astăzi nu s-a scărpinat cel puțin deloc, da? Deci toate fac parte din citire. Când nu mai e locul dumneavoastră undeva, într-un job, într-o relație, într-un parteneriat, corpul ne dă semnale și se manifestă de multe ori și prin alergii, prin stare de greață, de vomă chiar, da? Devenim dintr-o dată în acel spațiu, lângă acea persoană, nu ne mai simțim bine. Nu ne mai simți bine, fiți atenți la ce simțiți, da? La toate aceste simptome. Înseamnă că nu vă mai